Hei, să mea, astăzi facem un clip. Astăzi o să facem un fel de clip care eu n-am mai făcut. Astăzi o să vă arăt cum să vă jucați Happy Wheels pe telefon. Știu, deja există varianta asta, dar nu e chiar așa de faină. Ok, hai să începem chiar acum. Prima mă duceți în magazin Play și scrieți și o să scrieți așa: Puff Web Browser Free. Mă gândesc să luați varianta cu bani, pentru că varianta cu bani e exact aceeași, cred. O descărcați, intrați pe ea. Stai puțin să res. Cred că o să vă dere aici. Și după aceea, stai puțin, revin după ce mi-o știi și mi-o descarc din nou ca să puteți și voi. Ok, acum mi se instalează, este super easy să te joci. Poți să te uiți mai ales și pe YouTube, pe aplicația asta. Poți să te duci și pe Yahoo. Este o aplicație faină. Nu știu. Puteți să jucați jocuri, e super fain. Ok, mi-am descărcat, stați să-mi pun aici. După aceea, când intrați pe ei, hai să vedem. Apăsați pe Next, Get Started. Și da, o să vă arăt aici. O să vă duceți pe Google și o să căutați Home of Happy Wheels. Intrați pe Happy Wheels. După aceea, aici o să vă arăt, să apăsați aici, da? O să vă duceți pe Gamepad, apăsați pe ăsta și când îi activați va arăta așa. După aceea trebuie să apăsați ăsta, Flash chestia aia, ați văzut și voi. După aceea, aici, apăsați Spam. Ok. Browser level. Așa să zicem. Există și pe ea, fain. Există de toate în ziua de azi. De asta. Apăsați play now și cu controlul asta puteți să mergeți. Scuze copii. Hei, sunt bine. Aparent. Hello? Ok. E greu. Hai să joc. Puteți să dați și rate, eu nu o să-l dau. Ok? Hai să jucăm ăsta. Hai să jucăm Harpoon Pogo.
Uite, hai să vedem replay-ul. Nu mai să... Bă, da, atâta. A fost un tutorial super simplu, sper că v-am ajutat. Da. Și în caz de nu puteați să vă jucați am ajutat eu. Holy shit. What the? What? Ideea este că este și puțin greu. Habar n-am, chiar nu este greu, dar nici nu este easy. Hai să jucăm Take Free. Oh, wait, what? Yes! Este. Până acum jocul meu preferat. Da, nu pot să fac ca nimic, dar... Nu, și-mi place. Yeah, am câștigat. Ok, a fost fun. Cred că a fost fun. Chiar nu știu dacă a fost fun. Ok, hai să vedem. Nu mă ia capra asta. Pot să sar. Stai. Capra s-a beșit. Wait, what? Lol, dacă nu știu când am fost eu. Lol, capra efectiv s-a beșit. Ce te gândești? S-a beșit. Aceste checked. PMX. Asta nu e PMX, tu te întrebi cum e mai el. Nu! Hai. În jocul ăsta nu te poți beși. În jocul ăsta nu se besește nimeni, bă, ești nebun. Bă, nu poți să te beșești în jocul ăsta. Du-te, mă, de aici, nu vreau eu. Nu vreau, pleacă. Poți să-ți faci. Lol, hai să ne facem nivelul. O să-l numim. Nu putem. Editor. Pa. Da, pa.